Am zis să facem câteva bani în H7. Cum vedeți aici, H7, fără garduri maxim. Restul fără king și restul aproape tot maxim. Puțin astea. Da. Așa. Să vă arăt prima pasă. Asta nu foarte mult cu ea. Dacă cumpărăm Clan Castelul, apărăm teoretic toate canonele de aici. Unde o să dea parcași. Să cuibere arcași cum așa. Clan Castelul e pus aici să contraatace. Voi vă puteți face baza asta mult mai puternică decât o am eu. Depinde ce arme aveți. Baza aceasta este făcută dacă nu aveți al 3-lea air defense, după cum vedeți. Fac și o bază cu un al 3-lea air defense. Dar până atunci sperăm să reușim. Așa. Aceasta este prima bază. Aceasta este a doua. Pe acopere. Și după cum am făcut eu, vedeți, ce s-a făcut înainte să harurile făcute de 7 le-am făcut după. Și după cum vedeți, e două pe aici, una pe aici, e secat. Cam așa e bine. Nu știu de fi giganții. Bine, așa. Să pun aici. Asta aici. Aceasta este a doua. A treia. Da, mi-am scos aici două. Da. Țineți minte, halurile erau aici. Să închid asta doar cabinet. Nu știu, poliția. Pe aia. Și aceasta este. Ia bază, să faceți mai pe mijloc și încă să mai pun stare pe mijloc. Să faceți mai pe mijloc, mă. Sper că v-a plăcut. O să revin cu un tutorial în care va și al 3-lea air defense. Vă mulțumesc!